Bună tuturor, vreau să vă arăt ghinion. Deci, într-o zi, copiii erau liniștiți, ca niciodată. Ei se jucau foarte liniștiți și mama și cu tata nu erau acasă, hai să zicem undeva, că nu știu. Iar după, clovnul nebun a deschis ușa. După a împins-o fetița, iar după a venit la geam. Și băiatul a zis: "A, fugi!" Și au fugit. Ia ghiciți unde? S-o bat, sub masă, sub perdea, adică la perdea, care e răspunsul? Că aștept. 3. Trebuie să răspundeți repede, haideți. 3, 2, 1. Sub pat. Și după a venit prin WC-ul. Da, știu că o să miroasă urât, când o să vină acasă omul nebun. Și omul nebun o să fugă după ei. Iar ea, curajoasă și neînficată, a luat, da, nu știu, paleta aia, da, nu știu. Și uitați, o să dea în el. O să vedem continuarea când o să se mai facă. Pa, pa!